Bună ziua, dragii mei! Continuăm seria Rețeta lunii cu rețeta lunii iunie și pentru că suntem în plină vară, rețeta lunii iunie nu putea să fie decât una cu cireșe. Și pentru că afară este foarte, foarte cald, v-am pregătit un cheesecake cu cireșe, ușor de făcut, foarte aromat și mai ales fără coacere. Pentru crustă vom avea nevoie de 300 de grame de biscuiți cu cacao și de 150 de grame de unt topit. Pentru cremă vom avea nevoie de 600 de grame de cremă de brânză, 300 de ml de smântână pentru frișcă, 200 de grame de zahăr, o lingură de esență de vanilie, 20 de grame de gelatină și 200 de grame de mascarpone. Iar pentru jeleu vom avea nevoie de 700 de grame de cireșe, 100 de grame de zahăr, 100 de ml de apă și 15 grame de gelatină. Voi începe această rețetă cu crusta și este una foarte simplu de făcut și foarte rapidă. Am aici biscuiții, care sunt biscuiți cu cacao. Puteți folosi orice fel de biscuiți vă plac vouă. I-am pus într-un robot de bucătărie și îi voi mărunți foarte bine. Apoi, cu robotul pornit, voi adăuga untul puțin câte puțin până când îl voi incorpora pe tot în biscuiți. Când amestecul arată precum pesmetul ud, este gata de a fi pus în tavă. Am aici o tavă pentru tort cu inelul detașabil. Aceasta are diametrul de 23 de cm. La bază am pus puțină hârtie de copt și voi turna amestecul de biscuiți cu unt. Țineți cont că untul trebuie să fie unt gras cu 82% grăsime. Voi compacta totul cât să am un blat de aceeași grosime peste tot. În continuare, voi pune blatul format la frigider pentru aproximativ 30 de minute. Voi trece acum la pregătirea gelatinei, iar pentru a economisi puțin timp, voi hidrata și gelatina pentru cremă și pe cea pentru jeleu. Voi începe cu cele 20 de grame de gelatină pentru cremă. Am pus gelatina într-un bol puțin mai mare, iar peste ea voi pune apă rece, aproximativ 150 de ml. Voi proceda la fel și cu cealaltă gelatină, cele 15 grame de gelatină pentru jeleu, și voi pune aproximativ 100 de ml de apă. Voi amesteca puțin în ambele și voi lăsa gelatina să se hidrateze. Va dura aproximativ 10 minute. Jeleul este și la fel de simplu de făcut și îl puteți face cu fructe proaspete vara, dar iarna puteți folosi cireșe congelate. Am aici cireșele proaspete cărora le-am scos sâmburii și le-am tăiat în jumătăți. Voi adăuga apa, zahărul și le voi lăsa să fiarbă pentru aproximativ 5 minute din momentul în care fructele au început să fiarbă. Cireșele au fiert și am obținut un fel de dulceață rapidă, care este simplu de făcut și foarte gustoasă. În amestecul fierbinte voi pune gelatina hidratată, cele 15 grame de gelatină. Și acum puteți să vedeți cum arată. Este o masă compactă și pur și simplu voi amesteca până când gelatina se va dizolva. Când gelatina s-a dizolvat, voi lăsa jeleul deoparte cât să ajungă la temperatura camerei. Nu îl pun în frigider, ci îl las la temperatura camerei să se răcească ușor. Voi topi acum și gelatina pentru cremă, cele 20 de grame de gelatină hidratate. Pur și simplu am pus gelatina într-o cratiță și o voi topi la foc foarte mic. Voi amesteca continuu și este foarte important ca gelatina să nu fiarbă. Când gelatina s-a topit, veți observa că se va transforma într-un lichid. O voi lăsa și pe ea acum să se răcească cât să ajungă aproape de temperatura camerei. Pentru cremă este foarte important să avem reci următoarele ingrediente: smântâna pentru frișcă, mascarponele și crema de brânză. Le vom pune pe toate
într-un bol mai mare. Am pus pentru început crema de brânză. Voi adăuga și mascarponele. Smântâna pentru frișcă care este naturală și neîndulcită. Voi adăuga și zahărul și esența care poate fi de vanilie, de lămâie sau chiar de portocală. Voi amesteca puțin cu lingura, asta pentru a nu stropi peste tot atunci când voi folosi mixerul. Iar acum voi mixa foarte bine totul cât să obțin o cremă pufoasă. În continuare, cu mixerul pornit, voi adăuga gelatina în fir subțire și voi amesteca foarte bine. Voi pune crema peste blatul care a stat în frigider. Pentru că eu am obținut o cremă destul de densă, în acest moment pot pune și jeleul, care este lichid, însă se va întări foarte bine în frigider. Dacă obțineți o cremă ceva mai lichidă, o puneți în primul rând în frigider pentru o jumătate de oră și abia apoi puneți jeleul. Acum voi pune tava la frigider pentru cel puțin 6 ore, însă cel mai bine este să stea peste noapte. Cheesecake-ul a stat peste noapte la frigider, iar acesta este rezultatul final. Am obținut un desert fără coacere minunat, foarte gustos și aspectuos. Blatul de biscuiți este unul crocant, fără să fie greu de tăiat, crema este fină și foarte gustoasă, iar jeleul natural este delicios și răcoritor. Acest cheesecake fără coacere este unul minunat, ușor de făcut și bineînțeles că puteți înlocui cireșele cu fructele voastre preferate. La nevoie puteți folosi cheesecake-ul pe post de tort pentru ocaziile speciale din viața voastră. Mulțumim sponsorului nostru Chebene Plus pentru sprijinul acordat și nu uitați că pentru orice probleme cu balonarea puteți apela cu încredere la Chebene Plus. La revedere!